ață, 1 metru de ață. N-am sfoară, nu sfoară, ață curată. Avete și cu sfoară de aia. Trecem și la ciorbiță. Hai că n-am terminat, americanul. El e americanul care plătește parcarea de la motoare. Are firma. Ăla. Arată-ne și ceaunul celălalt. Da. Varza la Cluj. Aproape să vadă. Se vede, se vede. Am